Insula Creta adună la un loc toate frumusețile Greciei. E surprinzătoare și fascinantă în orice anotimp. O călătorie în regiunea, în Laguna Balos, partea rezervației naturale cu același nume, e un spectacol pentru orice călător. Cu nisipul roz înconjurat de ape calde, în zeci de tonuri diferite de albastru și verde și cu un castel din piatră venețian, ridicat în cel mai înalt punct al munților. O epavă captivă, dar și călătoria în sine pe care o faci până în acest paradis colorat din nord-vestul Cretei, reprezintă experiență de neratat în vacanțele noastre. Am pornit călătoria pe mare din portul Chisamos cu un vapor de croazieră care ne duce spre paradisul turcoaz din nord-vestul insulei Creta, laguna și rezervația naturală Balos, de pe micula insulă Gramvusa. Este un loc unic unde apele a trei mări, Mediterană, Ionică, Egee și Libiei, s-au amestecat în cea mai frumoasă paletă de culori pe care apa mării o poate oferi privitorului. It's two very beautiful destinations with crystal clear waters. Can swim, it's very clear the water, also in the Balos Lagoon. It's something extraordinary, something very beautiful, the beach. Also in Gramvus Island, you can visit the Venetian castle. There is one Venetian castle built in the 16th century, in the top of the island, where also the view there is perfect, almost like, let's say, paradise. Paradisul ce ni se deschide în față este unul dintre cele mai fotografiate locuri din lume. Lanțurile de stânci care înconjoară laguna și golful sunt o barieră naturală care îl protejează de valuri și de furtuni. Tot timpul aici marea e calmă, caldă și limpede, ideală pentru pasionații de scufundări. În Laguna Balos, spectacolul rar de culori poate fi surprins dintr-o privire de pe cel mai înalt punct al insulei. Cetatea Gramvusa, situată la 135 de metri deasupra mării, este o fortăreață din piatră construită de venețieni în secolul al XVI-lea împotriva piraților. Marea a păstrat captivă aici și o parte din istoria zbuciumată a insulei, o epavă care poate fi fotografiată în apropierea golfului. Este unul dintre cele mai bune locuri de not din Marea Mediterană și partea rezervației naturale Balos. Here we are in Balos. The water is beautiful, but a little bit cold, but it's okay. We put our foot inside the beach. The food is also great and the people are really nice here. We tried gyros with chicken. It was so sweet, so good. I really like it. And tzatziki with pita bread, also very good. But it's almost 2 days that we are here, so we don't taste everything from now. România adoră Creta și susțin turismul insulei. Numai anul trecut, pe două dintre cele trei aeroporturi din Creta au sosit peste un sfert de milion de turiști. Romania is a huge part, let's say, for the Greek tourism industry in general. For example, last year we have 1,416,000 Romanians all over Greece. 250,000 of them they came to Crete from Heraklion and Chania airport. So as you can understand, Romanian is for us a huge market and we're very happy to welcome Romanian clients in our land. Crete has more or less something like 6 million tourists every year and the numbers are growing. Insula Creta e iubită pentru că adună toate frumusețile Greciei. E tărâmul soarelui, al mării și al munților înalți. E un loc la magia căruia au contribuit natura, legendele și istoria.